Sâmbătă a avut loc la Gura Humorului evenimentul de lansare a echipei de rugby seniori ai orașului. Peste 250 de oameni au fost prezenți pe stadionul Tineretului pentru a cunoaște lotul de jucători a echipei nou înființate. ACS Rugby Gura Humorului, ACS Rugby Club Gura Humorului este un proiect susținut de DHL Express România și Banca Comercială Română. Dezvoltat în parteneriat cu Primăria orașului Gura Humorului, Fundația TAUD România și Clubul Sportiv Școlar Gura Humorului. Un proiect care apare exact la 50 de ani după înființarea primei echipe de rugby senior la Gura Humorului. Sperăm să ne prezentăm onorabil în campionatul în care ne-am înscris, în Divizia Națională de Seniori. Am avut deja prima etapă la Petroșani, unde am făcut un meci foarte bun din punctul meu de vedere, ca o echipă nouă înființată, fără meciuri în picioare, unde am pierdut cu 38-17 în fața echipei campioană națională la rugby în 7, rugby care joacă în viteză pe linia de 3 sferturi. Sperăm să ne prezentăm cât mai bine și anul ăsta să fie un an în care ne legăm pentru ce urmează, da, pentru anul viitor. E un proiect care a plecat din colaborarea Fundației TAUD România cu CSS Gura Humorului. Avem sprijinul important al DHL România și BCR România, al Primăriei Gura Humorului și altor sponsori locali care ne ajută în inițiativa noastră. ACS Rugby Club Gura Humorului a apărut ca o extensie a programului de burse sportive pe care TAUD România le oferă tinerilor dezavantajați, însă foarte talentați la rugby. Tot în cadrul evenimentului s-a lansat și ediția a doua a Rugby pentru toți copiii 2018. Anul trecut s-a oferit tinerilor dezavantajați cu abilități sportive deosebite 11 burse sportive în cadrul proiectului finanțat de DHL Express România și Banca Comercială Română. În acest an, numărul burselor s-a mărit la 20, mărindu-se în același timp și comunitatea de mentori. Rugby Club Gura Humorului s-a născut nu doar ca o echipă de rugby de seniori, ci noi ne-am dorit să fie și o pârghie de lansare pentru sportivii tineri jucători de rugby ai orașului Gura Humorului. Practic așa am și pornit acest proiect, ca o extensie a programului de burse sportive pe care Fundația TAUD România, în parteneriat cu cei doi sponsori implicați, le oferă. Astăzi nu are loc doar lansarea echipei de rugby de seniori, astăzi are loc și lansarea oficială a programului de burse sportive rugby pentru toți copiii 2018, față de anul trecut unde am oferit 11 burse, anul ăsta l-am mărit numărul la 20. Sperăm ca în următorii 3 ani să crească, să avem din ce în ce mai mulți juniori la lot și să găsim implicare din comunitatea locală. Vreau să mulțumesc tuturor celor implicați în acest proiect, bineînțeles celor doi sponsori principali, fără de care nu am fi pornit la drum, Primăriei orașului Gura Humorului. Fără implicarea acestora nu am fi reușit să demarăm împreună, ceea ce sperăm noi să fie un proiect frumos. Le mai mulțumesc pe această cale și tuturor actorilor locali pe care am reușit să-i cooptăm alături de noi și sperăm să crească numărul acestora până la finalul anului. Proiectul demarat în urmă cu câteva luni se bucură de sprijinul necondiționat al Primăriei orașului Gura Humorului și Federației Române de Rugby. Printre cei 250 de oameni prezenți la eveniment s-au numărat reprezentanții Consiliului Județean Suceava și autorități locale, reprezentanții celor doi sponsori principali, membrii ai comunității locale, dar și fost jucători de rugby din perioada Minerul Gura Humorului, printre care amintim George Straton, fost președinte FRR, Mircea Paraschiv, fost internațional, Vasile Sevastru, Constantin Vlad, Vasile Conache, Dumitru Livadariu, Dumitru Grig, Sorin Tofan și Vasilica Vasiliu. Este un lucru nemaipomenit de bun, pentru că renaște acest sport bărbătesc, acest sport frumos, renaște la Gura Humorului și nu uităm că acum 30 ceva de ani în urmă am avut o echipă care era în divizia A și chiar ne mândream cu ea, pentru că erau niște sportivi deosebiți de serioși și foarte talentați, care au dus acest rugby mulți ani cu titlu deosebit de important pentru noi humoreni. Un oraș frumos care, uite că renaște acest sport și chiar trebuie să-i felicităm, mai ales pe cei de la TAUD România, în principal Gabi Popescu, și să nu uităm de mentorii, de DHL-ul și de BCR-ul, care pun umărul la acest sport minunat. Ne bucurăm că ne aflăm din nou aici. Suntem prieteni vechi ai rugbiștilor din Gura Humorului.
Cred că în curând vom avea și această nouă echipă de seniori și, ce să vă zic, sportul este viață, noi ne implicăm în tot ce înseamnă sport și dezvoltare personală. Cred că ne ajută foarte mult și pe noi la, mă rog, la jobul nostru și, ce să spun, sper să reușim și pe viitor să fim la fel de activ și să participăm în program. În cadrul evenimentului Rugby Club Gura Humorului a disputat un meci amical cu LPS Suceava. Echipa de la Gura Humorului are un lot de 37 de jucători, majoritatea dintre aceștia fiind prezenți pe 22 septembrie pe stadionul Tineretului. Următorul meci al echipei de la Gura Humorului se va disputa în deplasare, duminică 30 septembrie, pe terenul celor de la CSUAV Arad. CSU